Ăla e pentru tine, mami. Nu, unul lui Baby și unul lui Toma. Ce e ăla, mă? Cu Batman, mami! Pentru computer! Da! Să facem. Ne jucăm mai târziu, da? Te faci păpău. Cine e acolo, mami? Ce-ai căpătat, puiu? Pisi? Miau, miau? Miau, miau? Miau, da, puiul. Miau, miau. Uite pe miau, vezi? Ce frumos e miau. Da, miau. Și acolo ce ai căpătat? Cu Scooby-Doo! Cu Scooby-Doo? Hai, e pentru un joc. Da, da. Vezi, așa Avem jocul ăla, nu? Oare avem jocul ăla? L-a fi adus Moș Crăciun? Oh my God! Ia să vedem. Mami, da, cred că ai fost cu minte tare de primit atâtea. Cred că l-ai cam păcălit cu Moș Crăciun. Oh my God, mami! Ce e ăla acolo? Camion? Trac verde, mami! Ai zis că vrei tracul verde și ți l-a adus, puiu. Îl faci cu tati mai târziu, nu? Hai să vedem ce mi-ai primit. Asta este și asta este mica Luca. Ăla, ia să vedem ce este. Mami. Da, puiu. Thank you, puiu. Ce-s asta? Ia să luați. Ce culoare? Verde. Îți place? Este basketball Da. version. Wow! Da, da. Toma știi. Bravo, mami. Asta este Toma. Și ăla este Toma. Și ăla. Și asta. Păi hai, scoate de acolo și cutia aia mare. Ok, asta este și mai mare. Hai, noroc, fai. Vezi ce mare este? Văd! Și aceasta are un pune, o mână. Și aia are până. Da. Wow! Wow, ce? Ce strong ești, mami, ce puternic, Toma. Surel. Wow! Dar cred că mai e ceva, mami. Jocul de la Scooby-Doo. Ia. Wow, mai sunt acolo? Uite, s-a ascuns, mami. Nu știu ce este aici. O să vezi. Este fetiță joc! Ăsta e pentru Scooby-Doo, mami. Da. Da. Ca să învățăm să citim. Să învățăm să citim, mami. Mai puțin entuziasm. Mama mia. Hai, ia să vedem. Uite-te. Ăla e lui tati. Da, tu mă scoți. Este rutinii Pune tale. aici și tu aici. Și tu mă poți desface așa. Și
tine, tu unde te duci? Mami, nu pe acolo, draga. Mi-a fost acolo și tu n-a putut. Ok. Let's go this way. Ok, păi. Ia să vedem ce e ăla. Asta poate fi Toma. Da? Poate să fie al lui mami și al lui tati. Da. Ok. Este un telefon. Da, asta e pentru mami și tati, da. Ce este un pachet? E telefon, mami, da. Este un telefon de pachet. Da, Vezi, este pachetul și tu pui telefonul într-o. da, dragă. Și tu o să scoate ăsta cadou. Hai, scoate-l. Tu trebuie pune jos. Ok. Ca să scoate.